să le anunț vestea bună celor smeriți. El m-a trimis să-i pansez pe cei cu inima frântă, să le vestesc captivilor libertatea și prizonierilor deschiderea largă. Nu-mi vine să cred. După atâția ani, În sfârșit am reușit. magazinul nostru de vinuri. Uite, am aici ceva. E din Liban. Ce e ăsta? E cel mai bun. Excelent! Stânga mai sus și dreapta mai jos. Ce se întâmplă? Nu, Gedeon. Partea aia mai... așa. Exact. Da, așa e bine. Uite, îți place? Dar ai fost și ieri la cumpărături. Majoritatea locuitorilor Ierusalimului considerau că viața își urma cursul firesc. Cred că fântâna o să dea pe din afară. Toți erau ocupați cu treburile zilnice. Bărbații cu munca lor, femeile aveau grijă de casă și de familie, iar copiii învățau și se jucau. Dar cu peste 30 de ani în urmă, Iisus prezisese evenimente care aveau să schimbe complet lumea pe care o știam noi. Pentru cei care deveniseră continuatori ai săi, semnele indicau cu claritate această schimbare. Trebuie să plătești impozitul. Ăștia-s banii pe care îi datorezi. Ăștia-s banii mei! N-ai niciun drept! Ierusalimul e un oraș sfânt! Străzile astea sunt pentru fiii lui Avram! În vremea aceea, nici nu ne puteam imagina cât de încercată va fi credința noastră de evenimentele care aveau să marcheze împlinirea acestor profeții. E orașul lui David, orașul lui Avram! Plecați, plecați cu oamenilor! Gunoaielor! Pe atunci, nu știam cât de dificil va fi să păstrăm viu în inima noastră cuvântul profetic al lui Dumnezeu. Să știți că pustiirea lui s-a apropiat. Sif, ce a spus Iisus apoi? Cei din oraș să iasă din el. Da, aveam nevoie de o credință puternică pentru a înfrunta vremurile tulburi ce urmau să vină. Totul s-a întâmplat foarte repede. După 10 de ani de opresiune romană, evreii s-au răsculat. Roma a reacționat imediat și cu brutalitate. N-aveai timp să stai pe gânduri. Trebuia să acționezi imediat. Fraților, ce părere aveți? Ne-am gândit la asta. Odată ce împlinirea profeției lui Isus a fost clar identificată, În curând, romanii a urmat și primul test al credinței. prin curtea templului. Lucrul dezgustător care cauzează pustiire, stând în locul sfânt. N-am să uit niciodată acea întrunire cu bătrânii. Fugiți la munți. Toți frații au fost la întrunire. A fost și Etan? Da, Dar cum o să plecăm? trebuie să fim pregătiți. Bine, ia-o înainte.
E de necrezut ce se întâmplă. Cam asta e tot ce putem face. Nu știu, Shebuel. Toată munca noastră este aici. Dacă ei Încerc greșesc, să nu mă mai gândesc, Naham. Fă și tu la fel. și să părăsim așa toate lucrurile astea? Știu, nu este ușor. Dar asta trebuie să facem. Hei, mai știi când eram copii? Voiam să fim nazirei. Da, mi-amintesc. M-ai prins foarte scurt ca să fii mai puternic decât mine. Și n-am fost. Știu că trebuie să plecăm. Dar cum? Orașul e încercuit. Jehova ne va deschide calea. Cumva. Mi-e teamă pentru că nu știu unde vom merge. Toată viața am locuit în Ierusalim. Fratele meu e aici. Și afacerea ta. Cum o să mă îngrijesc de tine și de Zif? Rahela! Trebuie să avem încredere că Jehova cunoaște situația mult mai bine decât o cunoaștem noi. Haide, să împachetăm. Oare? Spune-mi un motiv întemeiat pentru care ei ar face asta. Strategic, n-are sens, dar se retrag. Domnule, rapoartele sunt aceleași, în toate cartierele din Ierusalim. Legiunea 12 chiar merge spre mare. Dumnezeu i-a orbit. E o nebunie care vine de sus. E eliberare. Dumnezeu eliberează Sfântul Templu din mâna dușmanilor. Trebuie să simtă mânia divină pe pielea lor. Urmăriți-i! Loviți-i pe toți! Cum s-a întâmplat cu egiptenii la Marea Roșie! Urmăriți-i și ucideți-i! Eleazar, te rog, au plecat, fii mulțumit. Nu! Pedepsiți-i! Niciodată să nu mai hărțuiască poporul lui Dumnezeu! Du-te! Așteaptă puțin.
Gedeon, vezi să ai suficient din vinul ăsta mai ieftin. O să fie o mare sărbătoare Naham. astăzi. Ce tot faci? De ce nu ești gata de plecare? Am nevoie de puțin timp. Venim și noi, vă ajungem din urmă. Acum să evit ocazia să scăpăm. Sunt de acord cu tine. Este împlinirea semnului, dar lucrurile se petrec prea repede. Trebuie să las tot în ordine înainte să plec. De fapt, ar trebui să mă ajuți și tu, prietene. Naham, tu auzi ce spui? Vorbim despre distrugerea Ierusalimului, nu despre altceva. Țin să te anunț că am început deja să facem pregătirile de plecare. Nu-ți face griji pentru noi. Gedeon, cred că vom lipsi o săptămână. În cel mai rău caz, Grăbește-te. 2. Ai grijă, te rog, ca toți clienții să-și Suntem primească gata? vinul. Du-te să vorbești cu tatălui Shebuel. Deschide magazinul. Nu înțeleg de ce face asta. Voi doi, ocoliți și ieșiți pe poarta din sud, iar voi urmați-mă. Ieșim pe poartă, o luăm spre nord și ne întâlnim cu toții la vest. Haideți! Etan! Hei, Asta e tot ce e cu tine? nu-mi trebuie multe. Astea sunt mai importante. Vin și alții cu noi. Păi, pornim doar noi 4. Cu ceilalți ne întâlnim pe drum. Să mergem. Urmați-mă! Haideți, spre poartă! Deschideți poarta! Deschideți poarta! Beria! Rahela! Ha, Zif! Unchiule Beria! Beria, Și tu cu noi? ce mă bucur că te-am găsit. Rahela, ai auzit veștile? Da, tocmai am aflat că romanii au plecat. Iar noi plecăm după ei, să plătească pentru ce au făcut. Hai jos! Beria. Și noi avem vești. Plecăm. Plecați? De ce? Unde vă duceți? Tu știi ce credem noi. Iisus a spus că atunci când Ierusalimul va fi înconjurat de armate, acesta va fi semnul că se apropie un mare necaz. Bine, dar romanii se retrag. Asta e o zi mare, de eliberare. Beria. Nu Ierusalimul este eliberat de Jehova azi, ci poporul său. Poporul său, creștinii. Dar eu, Rahela, propriul tău frate, și eu mă rog la templu. Țin sabatul. Nu contez pentru Dumnezeu. Beria, te rog. O să-mi distrugi sora! Beria, te rog, trebuie să vii cu noi. E viața ta în joc. Și unde vreți să mergeți? Mergem la Pela. La Pe Pela? munții din nord. Sunteți nebuni? Ăla e un oraș păgân. Și apoi, drumul e prea periculos. Aici e mai sigur. Te rog, vino cu Pe noi. cine cunoști în Pela? Avem prieteni. Se apropie iarna. Din ce o să trăiți? Jehova se va îngriji. Toți cei pe care îi cunoașteți sunt aici! Nu vedeți ce naivi sunteți? Beria, să mergem! Doar tu mi-ai mai rămas din familie. Nu pleca. Uite. Păstrează asta. Ăsta a fost al lui tata. Ține-l tu. O să mi-l dai când o să mă întorc. Te rog, nu pleca.
Naham! Naham! Am uitat ceva! Nu ne mai întoarcem. Așteaptă-mă Nu! aici! Nu te mai întorci. Dacă mai întârziem, am putea fi prinși. Naham, dar dacă sfârșitul nu vine acum? Vrei să spui că Isus a greșit? Dar pierdem o mulțime de lucruri! Abital, casa e încuiată, iar cheia e la mine. Arată-mi-o! Dacă nu o văd, nu o să închid un ochi la noapte! Nu te mai îngrijora. Nu vine să cred că ai lăsat totul în grija lui Gedeon! Nici măcar nu-i frate! Pe cine să fi pus? Toți frații au plecat. Da, dar n-am încredere în el. Lucrează pentru noi de atâta timp și se descurcă. Da, unde credeți că plecați? Sunt Naham, negustorul de vinuri. Eu și soția mea plecăm la niște prieteni din nord. Și le duceți și mâncare și îmbrăcăminte? Ce-i cu astea? Știi cum sunt femeile. Își duc cu ele o grămadă de lucruri. Minți! Ești de partea romanilor! Ei au plecat și vrei să pleci și tu cu ei! Nu e adevărat! Am teamă de Dumnezeu! Vă rog, lăsați-ne să trecem! Acum când este mai mare nevoie de bărbați, tu vrei să pleci? Ia stai, poate că e creștin. Apostați! Ăsta nu o să lupte pentru națiune! Ia arăt-o acum! Vă rog, lăsați-ne! Uite, am aici ceva pentru voi. Puțin vin roșu. E cel mai bun din Ierusalim. Asta e mită! Ia-l de aici! Domnule! Lăsați-i să plece. Creștinii nu sunt de niciun Mulțumim! folos. Mulțumim! Fii binecuvântat! Dați-mă garul. Cum? Domnule! Dar, domnule! Animalul rămâne. Și dacă vă mai întoarceți, nici chiar salvatorul vostru nu o să vă poată ajuta. Vă promit asta. Scoate-i de aici. Nu m-am gândit că o să fie așa. Uită-te la noi. Suntem în pustiu, lipsiți de apărare. Jehova nu ne-a dezamăgit niciodată. El ne-a scos din Ierusalim și tot El o să ne poarte de grijă. Te-aș avea credința ta. Dar tu ai credință. Ai dovedit-o când ai lăsat totul în urmă. N-am crezut că o să ajung să trăiesc asta. Totuși, nimic nu ți-a întunecat judecata. Ai făcut ce trebuia. Când crezi că vor ajunge Naham și Abital? Cred că au plecat deja. Dacă n-ajung până în zori, ne întoarcem să-i căutăm. Nu înțeleg de ce întârzi atâta. Aveau un măgar cu care să-și aducă toate lucrurile. Mă întreb dacă a fost înțelept. Cine este pe acoperișul casei să nu coboare să-și ia bunurile din casă. Etan, pare obosit. Ce-ar fi să te odihnești? O să stau eu de veche acum. Mi-ar prinde bine. Abital, trebuie să mergem mai departe. Ce ai pățit? Haide, nu te opri. Etan! Trebuie să fie capaz. Etan, trezește-te! Vine cineva! Mergem de ceva timp. O să fie bine. Stai puțin. Shebuel! Shebuel, tu ești? Naham? Naham! Ce mă bucur că te văd!
Ce s-a întâmplat? La poartă. Aveau săbii. N-am putut face nimic. Ne-au furat toate lucrurile. O, Abital, îmi pare foarte rău. Cred că a fost groaznic. Nu pot să cred una ca asta. Nu am avut suficient timp ca să stăm și să ne gândim mai bine. Și uite ce s-a întâmplat. Naham, îmi pare foarte rău pentru ce vi s-a întâmplat. Dar toți am lăsat ceva în urmă. Iisus ne-a spus să fugim din oraș și noi așa am făcut. Poate că da, dar cred că trebuia să mai așteptăm, până s-ar fi liniștit lucrurile. E târziu. Hai să ne odihnim. Mâine vom avea o zi lungă. N-avem pic de apă, n-avem nimic de mâncare. Toate erau pe mare. Cred că ești foarte obosit. Șebuel, ceva pur și simplu nu se leagă. Ce anume? Ia gândește-te. Ierusalimul trebuia să fie lovit de sabie după plecarea noastră, nu? Așa e. Iisus a zis că va fi ca în zilele lui Lot. Chiar în acea zi a coborât deodată foc din cer, nu-i așa? Da. Bine, și ce vrei să spui cu asta? Romanii au părăsit Ierusalimul. Iar dacă se retrag, n-au cum să distrugă orașul. Doar dacă retragerea lor e un șiretlic. Încearcă să-i atragă pe luptătorii evrei afară din oraș într-o capcană. Altfel de ce ar mai pleca? Ei stau la pândă, gata să atace. Poate de asta ne-a spus Iisus să plecăm imediat. Etan, tu ce crezi? Am făcut exact așa cum ne-a poruncit Iisus. Nu e ăsta cel mai important lucru? Și eu eram de aceeași părere cu Naham, dar erau atât de multe lucruri pe care nu le înțelegeam atunci. Iar când s-a răspândit vestea că armata romană a fost înfrântă de luptătorii evrei la Bet Horon, aveam și mai multe întrebări. Dar luaserăm deja o decizie. Așa că am început o viață nouă în Pela. Bine ați venit, frați și surori din Ierusalim. Cum a fost călătoria? A fost un drum lung și greu, dar suntem bucuroși că am ajuns. Și cum ați De râsul lumii. Adevărat, aici viața era mai simplă și mai grea decât în Ierusalim. Bravo! Am avut de făcut unele schimbări. Asta e pentru tine și familia ta. Mulțumim. Nu pare chiar așa de greu. E grădina ta, dacă o pot numi așa. Succes! Ce scârbos! Dar cum crede că te Schimbări care ne-au pus la încercare credința. Au! Doar atât? Asta e tot ce a mai rămas, Naham. Crezi că pot să trudesc în soarele ăsta arzător doar cu un pumn de grăunțe pentru păsări? E tot ce pot să fac, Naham! Abital, stai! Abital, știu, iartă-mă.
Băiatul ăsta e foarte talentat la muzică. Ai cumva pe cineva aici care să te învețe? Nu chiar. Ar fi păcat să-și irosească talentul. Bineînțeles, cei mai buni profesori sunt în Ierusalim. Ăsta e cel mai bun veșmânt al tău, Naham. N-ai suficienți bani pentru unul nou, doar dacă nu mâncăm mâine. Și ce vrei să fac acum? Nu mai avem nici mâncare, nici bani. M-am săturat de locul ăsta. Nu mai pot să stau aici, Naham. Știu. Nu mă simt în largul meu printre neevrei, nici chiar printre frați. N-am încredere în ei. Crede-mă, te înțeleg. M-am săturat să stau într-o casă care nu e a mea. Măcar de-am putea avea o viață decentă în locul ăsta bun de nimic. Sau să mă întorc la afacerea mea din Ierusalim. Gedeon ăla mi-a furat precis toate lucrurile. Crede că nu o să ne întoarcem niciodată. Cred că suntem toți. Bine. Putem începe. Iată, un frate din nord a trimis cereale în dar pentru congregație. Le-am împărțit fiecărei familii după numărul de membri. Din nou, Jehova s-a îngrijit de noi în acest timp de nevoie. Îți mulțumim, Etan. Asta o să ne ajungă un timp. Dar apoi... Ți-ai pierdut credința, Naham? Jehova ne-a purtat de grijă până acum și va continua să o facă. Am auzit că e hrană din abundență în Ierusalim. Inima ta e tot acolo, nu-i așa? Ierusalimul e casa mea. Acolo m-am născut. Și într-o bună zi o să mă întorc. Și eu am avut o strângere de inimă când am părăsit Ierusalimul, dar asta e casa noastră acum. N-avem niciun motiv să credem că o să ne mai întoarcem în Ierusalim. Gândește-te, de ce a spus Iisus să fugim din oraș? Pentru că se credea că o să fie distrus. Naham, chiar acum, 60.000 de soldați romani atacă orașele din Galileea. Tu crezi că vor cruța Ierusalimul? Poate că nu. Sau poate că da. Suntem aici de aproape un an. Eu nu vreau să-mi petrec tot restul vieții aici, dacă nu se întâmplă nimic în Ierusalim. Chiar n-are importanță când sau cum vine sfârșitul. Important este că am ascultat de porunca lui Iisus. Ți este ușor să zici asta, Etan. Tu doar de tine trebuie să ai grijă. Dar ce să zică cei care au soție și copii?
și care și-au lăsat afacerile în Ierusalim. Toți am făcut sacrificii. Gândește-te la Avram și la Sara. Ei au lăsat un oraș prosper ca să trăiască în corturi. Ei nu s-au mai întors acolo. Și Jehova i-a binecuvântat. El ne va binecuvânta și pe noi. Tu numești asta binecuvântare? Bineînțeles că da. Ești complet orbit și nu vezi binecuvântările prezente, pentru că te gândești la ce ai avut în trecut. Toate cuvintele lui Iisus despre Ierusalim se vor împlini la timpul stabilit de Dumnezeu. Până atunci, concentrează-te la lucrarea pe care ne-a dat-o. Lucrare. Oamenii cred că suntem nebuni, pentru că predicăm o distrugere care n-a venit încă și pentru că ne-am părăsit locuințele. Și despre Iisus oamenii au crezut la fel. Dar amintește-ți, nu este nimeni care a renunțat la ceva pentru regat și care să nu primească însutit acum și în viitor viață veșnică. O să fiu fericit numai când o să trecem peste toate astea. Sunt într-adevăr vremuri grele. Cum crezi că le putem face față? Naham, dovedește credință în fiecare aspect al vieții. Poate că am nevoie de mai multă credință. Totuși, Naham n-a reușit să-și învingă îndoierile referitoare la părăsirea Ierusalimului. Îți spun eu, Etania a convins să părăsim Ierusalimul prea repede. Gedeon face bani acolo, iar noi ne chinuim cu structura. Pe măsură ce timpul trecea, în mintea lui Naham stăruia aceeași întrebare. Atunci spune-mi, de ce n-a venit sfârșitul? Naham, până când o să mai pui întrebarea asta? Nu știam răspunsurile, dar știam că dacă ne concentram asupra lucrurilor mai importante și l-așteptam cu răbdare pe Jehova, totul avea să devină clar. E important ca noi să continuăm să fim mulțumiți cu condițiile pe care le avem. Da, așa e. Naham își imagina că viața în Ierusalim nu se schimbase, dar realitatea era cu totul alta. La puțin timp după plecarea noastră, zeloții au provocat în oraș un război civil crud și lipsit de sens. Dumnezeu acționează ca un general roman mai bine decât mine. Dușmanii noștri se distrug unii pe alții fără ajutorul nostru. Între timp, pe scena politică a Romei s-a instalat anarhia. În urma unei lovituri de stat și a unei condamnări la moarte votate de senat, împăratul Nero s-a sinucis. Din cauza acestor evenimente tulburi, era și mai important să umblăm prin credință. Dar și mai dificil.
Shebuel! Bună! Hei, Shebuel! Eu m-am hotărât. O, da? Ce vrei să faci? Să mă întorc la Ierusalim. Naham, am vorbit de multe ori despre asta. De 1 an și jumătate de când Nero s-a sinucis, la Roma e un haos total. Și ce legătură are asta cu noi? Armata romană nu s-a mai întors. Chiar nu înțelegi? Jehova a eliberat orașul sfânt din nou. Acum e timpul, Shebuel. Timpul pentru ce? Timpul să ne întoarcem. Și ce vrei să spui? Muncim aici ca niște sclavi, de mai bine de 4 ani. Și care e răsplata pentru asta? Viața noastră. Viața noastră este acolo, în Ierusalim. Vreau să mă îngrijesc de familia mea, iar aici nu pot face asta. Dar ne descurcăm. Am putea face mult mai mult decât să ne descurcăm. N-ar trebui să stăm nicio clipă în mizeria asta, Shebuel, ci să plecăm cât mai repede. Eu și Rahela am discutat mult despre asta. Răspunsul e nu. Și acum te rog, nu încălca plantele. Așa zice și Etan. Ar fi bine să nu te mai iei după el. Nu trebuie să ascultăm nici de Isus? Dar noi am respectat întocmai porunca lui Isus. Am plecat. Însă el n-a spus că nu ne mai putem întoarce. Și apoi ce s-a întâmplat în Ierusalim? Nimic. Nu încă. De ce n-ar avea Jehova milă de Ierusalim, Shebuel? Acolo se află templul și poporul său. El n-a mai distrus Ninive, un oraș păgân. Niniviții s-au căit. Însă tu știi că evreii nu mai sunt poporul lui Dumnezeu. Este limpede că Jehova a ocrotit Ierusalimul. Nu numai o dată, ci de 2 ori. Întâi cu înfrângerea lui Cestius Galus și acum, cu toată confuzia politică din Roma, Ierusalimul e dat uitării. Ce te face să crezi că evenimentele astea dovedesc că Jehova ocrotește Ierusalimul, de vreme ce Iisus a spus că va fi distrus? Shebuel, uite, să zicem că Jehova intenționează încă să distrugă Ierusalimul. Toți am crezut că se va întâmpla imediat după ce am plecat, dar n-a fost așa, corect? Nu! Noi ne-am înșelat. Și atunci când se va întâmpla? Naham, știi că e imposibil să cunoaștem ziua sau ora. Ascultați-mă puțin. Vino aici, Shebuel. Jehova a prezis distrugerea Ierusalimului de babilonieni, nu-i așa? Da. Prin care profeți? Prin mai mulți. Isaia, Ieremia și Ezechiel. Am dreptate. Da, ai. Și ce-i cu asta? Cu câți ani înainte a prezis el acea distrugere? Nu mi-amintesc. Cu câteva sute, oricum. Și care-i ideea? Cu câteva sute de ani, Shebuel. Asta e ideea. Shebuel, Jehova e răbdător. Dacă a așteptat sute de ani atunci, de ce crezi că s-ar grăbi acum? Nu știu, Naham, dar ai auzit rapoartele despre ce se întâmplă în Ierusalim? Facțiuni care se luptă pentru putere, violență, măcel, anarhie. Povești, înflorite și exagerate de unul și de altul. Orice oraș are probleme. Ierusalimul nu face excepție. Bine, dar nu Mii pot de să... familii intră și ies din Ierusalim de 3 ori pe an. Se duc și se întorc și nu pățesc nimic. De ce să nu mergem? Doar să vedem ce e. Naham, dragul meu prieten, eu și Rahela ne-am gândit și ne-am rugat de foarte multe ori. Și asta am înțeles. Ori ascultăm porunca clară pe care a dat-o Iisus, ori nu. Iisus ne-a spus să plecăm din Ierusalim, dar n-a zis și că ne vom mai întoarce, nici măcar pentru o zi. Trebuie să fim ascultători. Noi oricum o să mergem. Te rog, Rahela, gândește-te la Beria. vino cu noi. Ai putea să-l găsești. Iar băiatul vostru, ce viață e asta pentru el? Suntem prieteni de foarte mult timp. Am trecut prin multe împreună și mereu am fost sincer cu tine, Naham. Dar acum chiar greșești. De unde știi tu asta? Sunt gata să mor pentru tine, dar nu o să-mi sacrific viața întorcându-mă în Ierusalim. Să-ți sacrifici viața?
Ți-ai sacrificat-o când ai venit aici. Naham, te gândești la lucrurile lăsate în urmă și de aceea nu poți vedea binecuvântările de care ai parte. Noi plecăm. Chiar azi. Fratele meu, te implor, nu pleca! Naham, la ce te întorci? La ce e al meu? E de la unchiul Beria. Dă-mi-o, te rog. Deschide-o tu. Scumpa mea surioară, îmi pare rău că nu ți-am răspuns până acum la scrisori, dar situația în Ierusalim E critică. Ce bine că nu ești aici să vezi ce a ajuns frumosul nostru oraș. Ierusalimul e ca o fiară flămândă care își mănâncă propria carne. Facțiuni avide de putere se luptă între ele ca niște câini turbați. Am să te omor! Preoți și credincioși deopotrivă au fost uciși la templu, stropind altarul cu propriul sânge. Orașul e chinuit și de foamete. Toate rezervele de hrană au fost distruse de către facțiunile rivale. Zeci de mii de oameni au murit. Rapoartele din provincie arată că armata romană incendiază, jefuiește și ucide în drumul ei spre Ierusalim. Acum se află la o distanță de câteva zile. A fost înțelept că ați plecat. Și ar fi și mai înțelept
dacă nu încercați să vă întoarceți prea curând. Poate că tu și Șebuel ați avut dreptate. Te iubesc. Beria. Privind în urmă la acele evenimente, simt și bucurie și tristețe. Bucurie pentru că am luat decizia corectă. Și tristețe când mă gândesc ce consecințe au suportat cei preocupați de lucrurile materiale. Acum, mai mult ca oricând, îmi dau seama că adevărații creștini au nevoie de o credință puternică. Credință pentru a umbla pe calea cea strâmtă și îngustă, chiar și când nu putem vedea foarte departe. Credință pentru a lua decizii contrare înțelepciunii umane. Și credință pentru a nu ne abate de la acele decizii. Șebuel! Șebuel, suntem gata! Aici, în Pela, nu avem tot ce aveam în Ierusalim. Iar viața e mult mai grea. Însă ceea ce contează cu adevărat este că eu și familia mea am rămas loiali lui Jehova și am supraviețuit ultimelor zile ale Ierusalimului. Nu știm ce ne va aduce viitorul, dar suntem hotărâți ca, indiferent ce va fi, să continuăm să umblăm prin credință.